Bună ziua, bine Bună. V-am găsit! Foarte bine, domnul! Aveți ceva oiță, mă, aici? Avem-o câteva. Avem-o. Dar e cam cald, mă, stau cam pe la urmă. E cam cald și nu au apă. Asta e bă, n-au apă, n-au mâncare. Hei, de la dea! Abă, cum... Ce faceți de apă, dacă nu? Ce facem? Le ducem unde trebuie, la apă, la mâncare. Să le protejăm, că de aici ne vine și nouă vinitul. Hei, de la noi! De aici trăim. Să poate trăi după voi. Cam greu, că e muncă silnică. Hei, de la deal! De la deal, dea! Da, dar mai bag oameni pângă mine. Eu sunt proprietarul. Hei! E greu. Foarte greu. Nu e apă, mâncare, e greu la muncă. Hei! Turma greu să ține. Cam greu. Aveți câini la ui? Avem, cum să nu. Bani. Ah, mai aveți de mulți încă. Avem de mulți, domnule. Bună ziua. Bine v-am găsit. Ciobanii, nu știu. Are oameni. Oameni cu animale, cu treburi. Cai, vași, animale mulce la noi. Sunt proprietari, ne-am adunat la o altă, ca să facem o fermă. Băieții, dânsul la brânză, dumnealui, omul care mă ajută la treabă. Și facem cum să fie bine, să meargă firma împreună. Oameni cu animale, cu capre, cai, vași, tot. Îmblă ursul la noi. Așa în zonă îmblă ursul, îmblă șacalii. Greu mă apăr de ei. Este șacal, toată noaptea mă zăhește. Vorbesc serios, nu îi bai. Nu pot să dorm, ia uite, mi-o capră, mi-o stricat-o, hai să vă arăt cealea. Acolo în turș. Așem și noi cum să fie bine pentru toată lumea asta. Hai breaza, ha! Așem pentru toată comuna asta. Pirdușua greș. E greu pentru noi. Foarte greu. Oamenii muncesc din greu la fân, la... Care poate face cu utilajă, care poate face cu furca, că așa s-a lucrat tradiția asta noastră. De mocani ăștia de la noi. Din zonă. Avem și capre și oi și cai și vași și de tăci. Și miei văd că aveți, și mieluți. Și mieluți avem. Și că rămai față, nu se mărlesteți odată. Văd că oile vin în singure la strungă. Vin, dragă, că sunt bățace. Ăsta dă un singur ou aici în strungă. Hei, la strungă, hei! Hei, brnie! Bro, la strungă, hei, hei! Ăștia sunt oameni talentați la mulți, nu? Cu habracul nu umblăm. Hei, la strungă! Dacă nu se poate face treabă. Hai, la strungă, hai! Brnie, bă! Trăși capra, trăși, trăși, ia mă că au adormit acolo, mă! Ca să mă mai duc să dau, hei, nie! Hei, strungă, hei, hei! Trăși, brrr, hei, hei! Pentru noi. Caldura mare, apă n-au, mâncare, trebuie să mergem să le câștigăm. Ne abrează! Soi foarte pretențioase astea. Hei, de la geal! Și
E foarte grea ciobania asta pentru oameni. Nu se găsesc oameni de muncă și e foarte greu. Aici le face, merg acolo și merg la stână. Merg la stână, cu treabă bună. Nu fujareți treaba. Mulgeți oile bine, vă rog. Am cam de la vârsta de 16 ani. Nu mințesc. A, oi și fân și de tot ce cai și vaci și boi. Ciobanie. Păi, spune zâmbile vă. George. Și Dani. Și Dani Oțelu. Nu trebuie bună să le dau într-un că vine, că eu la munc. Mă aflu Molișet, comuna Târlișoa, județul. Hei, mi-a lucru, hei, ia mă, ăștia de calmă. Am venit aici în Răpoaș, am găsit o turmă frumoasă de oi, n-am găsit-o greu, e studiu ușor. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube Cornel din Maramureș. După ce v-ați abonat, apăsați pe clopoțel, ca de fiecare dată când încarc eu un vlog, dumneavoastră veți primi o notificare. Hai, va! Putea urmări vlogul. Vă mulțumesc că sunteți din ce în ce mai mulți și Doamne ajută, numai bine. Nu stau, spuzi-mi. Ia aici, în jungla asta. E greu, ce să fac? Am stat de copil mic și vreau să rămân meseria în continuare. N-am familie, n-am copii. Și vreau să mă să continui meseria. Mă afușăresc animale pe pământ. Mă înțelegeți? Ia ciobanii să ieși față de mine. Nu-mi bag joc de oameni. Dar trebuie să ai oameni serioși la ora actuală. Mai găsește oameni zvoaneas. Cam greu la noi. La turma asta nu se găsește turmă de 500 de oi, cam greu. Cam greu. Muncesc oamenii în greu. Cam greu le mulți cu porneală și cu caldură și cu chin. E foarte greu. Hei, de la acolo, hei! De la munce se mult în liber, nu că vai că îți pe costă. E foarte greu la noi. De câte ori pe zi le mulgeți? De 3 ori mulgem. Ciobanii mulg, eu grijesc de ele, dau și în strungă. Cu cățel, cățelul nu vrea să margă din cauza căldurii. E foarte greu la noi. Suntem aici la munce, apă curată, mai bine nu se poate într-un fel, dar muncă din greu. Foarte greu muncim. Ca să le ai pe toate e foarte greu. Cu oamenii din asociația noastră. Oamenii merg la fân, face cu scule, cum se strică scule, se... Muncesc din foarte... Din tot bunul simț a oamenilor. M-au dus pe mine, din jos, de la comuna spre Dumnezeu, aici în sus, că au văzut că sunt om cu o țără de capacitate, și muncesc din greu. Numai ca să poți conduce treaba asta. Mă înțelegeți? Hei, de la dea! Au apă ca orice animal. Când ai apă, îi bai foarte mare greutate. Care-i mâncarea? Și-ai mai bună? Taiem o miel, facem o frigare, o slanină, o brânză, facem caș, urdă, dintre astea ne gospodarim și noi. Mai aduce de acasă, că suntem aproape de hotar, mâncare, o varză, o rudă de salam, niște cartofi prăjiți, niște o tavă de mici. Nu mă mușesc să spunem că nu știu ce, astea sunt mâncările, la noi.
le schimbăm, că nu poți să mănânci tătuna urdă sau caș. Nu. Trebuie să le schimbăm și noi. Nu. Hei, apă, hei! Ia-le cum se duc la apă! Aioha! Nu. Deci să vie de... Nu. E foarte greu, ca să margă la umbră să bea apă. Iară cum se duc, vedeți? Pângă strână. Hai, mică, hai! Mă, mai vezi, mă, copcii, mă. Cu treabă bună. Măi, Gio, mă, ai grijă, mă, că tu ești de tacea mea, mă. Nu. Măi, Gio, mă, tu ești copilul meu și el mai... Rădare! Mă, ce dragi mare de învățământ. Hei, te la lapă, de-a. Hei, să vie și hai la lapă, hei, hei. Avem și capre și oi. Sus, acolo. Aici se ciobanii face... Ciobanii acolo dorm, sus. Și aici... apoi intrăm la stinele, bașii. Aici se face brânza, aici urda. Se face brânza. Aici se servesc ciobanii la masă. Coliba bașului, comarnicu, găleț, budacă, ciaune, ciaune. Dar ce trebuie? Halau la câini, bidone pentru zăr. Câți, câți câini aveți dumneavoastră? Păi cam 6-7 câini la stână. Da. Ia uitați, mă vin ciobanii cu laptele. Hai, măi, Nicule, mă, hai! Scuzați că o țură de deranj, că vin pentru oi. Băi, nu mă înșel, mă, nu e deranjat. Trăvare, țilavare! Trăș, trăș! Hei, trăvare! Din găiat, așa se spală ciobani! Stai, stai! Aia! Bă, vin găunii pe noi! Albinile alea mici! Ia oile, se duc la apă, mă! Oilele, vedeți cum bea apă la munce? Filmați-le, ia uitați de seșetă! Eu trebuie să stau să le... Sunteți dotați aici, au de unde se bea, avem apă, au apă. Aveți conductă cu apă. Avem conductă, dar apă chiar trebuie asupra pe conductă. Da, da, da. Nu. Apă nu ia, vine deloc. Ia, și câinele între voi, vedeți? Apă pe părău, văd că nu vine. Nu că vine, dar avem o budacă acolo și facem o tăie de... Nu. E voara apă, hei, ia vedeți cum bea apă de caldură. Să măsură laptele. Asta e dreptacea la oameni. Vedeți cărâmbul. 1, 2, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Hai să cărâmbește laptele. Să vedem cât odată. 20 de litri odată, căldura mare. Mulță de 3 ori pe zi. Mulță de 3 ori pe zi. Ce ziceți, e bine sau? E puțin, puțin că căldura mare ne infectează timpul ăsta. Așa dar e bani. Și când îi ploaie, nici când atunci când ploaie, nici bine. Așa nu e bine, dar să așa ne afectează. Mare năcas pe ele. Uitați, să duc la pădure, la bureți, de ferească Dumnezeu. Burezii aia iuți. Da, iuți. Usturoi, e. Iuți, usturoi și vine ciori. Nu. Bă, pune ceagul în lapte, mă. Așa e laptele. Acum a spus cheagul și așteptam să încheie. Să încheie laptele. Ca și... Trebuie pus capacul neapărat. Da, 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 da. Îmblă musca. La lapte îmblă musca. Hei! Hane! Ne, cu cine? Hane! Ne avem și cățe și câini, ha! Ne mă lua! Ne mă la câini! Ne mă la câini, mă! George! George, mă! Du-te, mă, pulă! Du-te, mă, pulă, mă! Și cățele!
Ce faci, mă? Scoate, mă! Iorde, hai să luăm caldarea jos. Îl bea și zăr! Tână! Stai, nu lăsa, că trebuie. Trebuie să dau la câine, uite-ne. Lasă că asta mai strebă. Hai! Îl bea să dau la câine. La munce! Tena! Hai! Pune la mă și zăr, mă, la câini, mă! Hai! Păi bine că-i aveți și pe aici mici, ca pe să învață pe aici mă. Așa de... Așa de companie și de... Așa-s pe parcurs. Înlocuiești pe ăștia bătrâni. Foarte bine. Nu. Ce să faci? Așa mâncă câinile lui, că n-ai ce faci. Nu. Cața cu caței. Ăștia stric care... Așa te poți baza. Da, mai am încă unul bai dus pângă oi, că ăla nu vine. Nu. Nu vine. Nu. Avem și de întors unul. Băi, ce unde e aia de-ntors, mă? S-a prinde imediat. Astea sunt niște frunzări care trebuie să pași în foc. Astea ar mai bine că... ...cațuță focul. Așa s-o tăiat înainte și așa se tai la munce. Mai crepăm din ale că nu șerb. Nu șerbe focul. Se tăiem o două. Niște atusaturi trebuie. La jânciță. Mai repede se rump așa. Ia, uitați, ne. Fără ca să dai cu săcurea. Că din greu nu. Nu trebuie să stai. Ca să ai și trebuie foarte greu. Foarte greu la munce. O mărs și nu prea că... Nu, s-a șet asta. Cu 40 de lei. Cam așa mere peste totul. Da, merem în jos cu el la piață. Pentru tătă... Pentru tătă Valea Țâmbleșului. Da, pentru tătă comuna. Ce-i faci? Și la Maramură mai trec din ei, că avem și niște... Niște, cum să vă spui, niște asociați. Dar pe amul nu de parte de aici, cât? Nu, păi numai granița ne. Cât e? 2-3 km? 2-3 km, cât o asocia cu noi. Viorel. Lângă noi ești. Care e mai bun dintre ei la oi? Care? O, am nici cu cățelul. Cu cățelul, frați toți. Tăți sunt frați aici? Toți. Aștia doi și cățelul. Care e la mijlocul troșii. Că ăla ne conduce. Ăla e mai bătrân. Da, e mai bătrân. Ăla e șeful. Ăla știi ce înseamnă oile și toate animalele.
care ne atacă. Da, îmblă. Ia, cățelușa de-a bătut-o, vei mai așa. Hai. Cu băiatul ăsta care vine la brânză aici, la, să facem, să facă cașul și... Laptele, acum caiela mea, lăsăm 5-6 minute și să lăsăm pe destul de după aceea îl batem și pe aceea strângem cașul. Pune-mă pe stiu. Oh, cum îi zici? Ăla-i batălău de bătut laptele. Jântălău. Jântălău. Asta e jântălău, care se bate laptele și de mărează lui. Aceea se strânge, dacă nu-l batem în bodacă, cu jântălău, îl strânge și pe-așa îl strângem cu mâna și îl facem caș. Așa, îl puneți. Noi facem trei mursori la zi. Facem trei mursori la zi. Noi la ora 6 le băgăm la murs. La ora 7 să și afară. Ora să stai la murs. Și până la 11-12 să și afară la noi. După care iară venim. După care venim la stână. Noaptea merem, seara de la 6, de la 7 merem în porneală cu ele, nu? Cam până la ce oră mergeți? Cam până 11-12, că trebuie să ne hodim iară din nou, să ne revenim o țară și noi la corp, că și noi suntem oameni, de, am muncit în viața asta. Nu. Care muncesc? Nu. E greu, oameni. Nu. Aici vine Bașu. Acum bate laptele. Bate laptele. Omul care la rând. Trebuie să-l bată până și să faci din nou lapte. Ca să-l poată aduna. Ca să-l poată să se adune. Ca să poată să adune foarte greu treaba. Hai că încet, încet se adune. Da, sigur. Un pic acum nu mai... Pasă în jos. Acum îl apăsați un pic, în jos. Da, cum să nu se apasă cu jântălău? O să până să face zărul deasupra, să lasă la fundul. Lasă? La fundul bodăcii. La fundul bodăcii. Așa băgăm stricurile de pe el, îl strângem și îl băgăm în strângă și la cață însu la comandă. Și gata. Da. Și apunem zărul. Cam are lapte, cam puțin acum. Acum strângem cașul cu mâna, frumos, îl adunăm. Numai încet trebuie lucra cu el. Da, foarte încet, că așa bagăm, îl luăm în mână și îl bagăm în strecor și îl punem la comandă sus la... Ăsta e un baș foarte talentat. Marfă puțină, dar iasă lucru bun. De calitate. De calitate. Nu, e mult lapte, că e mult lapte de oaie, că nu e capre. Mm-hmm. Capre sunt foarte puține și nu. Nu-i capră multă și e foarte talentată treaba. E brânza mai multă de oaie ca de capre. Mm-hmm. Și iasă cașul mai bun de, dacă de nu-s oaie. Capre mult. Da, da. Da? Aici se pune strecura pentru cașul. Șează la vale. Uite, Bașul scoate cașul din budacă. Ce caș frumos a ieșit. În caldare. Da.
Așa, stai mă, să aprind o țărăfocul, că pe ea nu se vede flacără. Hai să merem cu caldarea. Să ajubă și să punem caldarea în gujbe. Să se facă focul. Bă, dar ce, care-i problema așa? Pune furca. Pune furca la caldare. Dotați oamenii. Mai dotați puțin oamenii în treburile astea. E care... mai și mai ușor de făcut fân în ziua de astăzi. E mai ușor că mai sunt utilaje așa. Și no, nu e chiar așa greu ca înainte. E motorina scumpă, într-adevăr, dar mai dau o țiră de subvenție la fermeri ăștia noștri. No. Dar puțină, e foarte puțină. La crescători de oi e foarte puțină care dau subvenția. Și la cuplată și la asta altă, foarte puțină, că mă, când am mers să-ți iei, merg într-un magazin ca să iei cel puțin orice să iei din magazin, merg cu o pungă cu 100 de lei, cum au fost înainte, și ce uiți în pungă, vii cu punga goală. Nu. Nu. N-are nici o... Nu. N-au valoare bani. N-au valoare bani în ziua de asta. Nu. Asta e cel mai mare bai. Nu. Acum pui laptele la mântiță. Pentru urga. Să punem pazel. Sau în cazul zăr. Acum... Amezi-l tălău și... Secat. Da, da. Încet, încet. Se abună până și... Până ce se adună. Până ce se adună. Jâncița. Urda! Dacă nu încearcă să urgească, să facă un pic de droba călare, să ajute focul și de să margă. O punem, facem telemeaua. Faceți un pic de telemea? Da, pe un pic de sare. Mixul pe în casă. Sare, așa. Pe în casă și am 3, 4. Așa. Și acum. Asta-i. Sare pe acas și puneți în bidon. Acum punem în galeata. Sare. Dacă punem acolo, domnul, un pic de sare, un pic de zăr, soba de zăr. Nu mai trebuie să pui... Și pe asta o păstrați pentru la iarnă, știi? Da, da. Da, punem... Am acolo telemeaua, o sărăm, o punem în galeata asta. Și după aceea am butoi. După aceea, de aici, când las un pic de zăr, o schimbă proprietarul acasă, că o zba și nu se ia nimic pentru mine. Pentru altcineva, că o schimbă ea acasă, să fie treaba. Dacă o pui mai proaspătă, lasă zăr și nu mai trebuie să pui zăr peste ea, că îl lasă din... Da, da. Din... ...la care trebuie să-l lase ea. Și un umple, mai punem un cașmân de la o jână la 7, jumate, 8, când atem de mus. Și cam asta e tot. Da. Da, vine ursul, o ia și se duce, o mâncă. Numai coastele și cele mai cele mai afli, dacă o afli, dacă rămâne cele. Dacă nu roade și aia. Da, pe cuvânt, dacă e flământare, roade și aia. Nu mai afli nimic, o ia și ai făcut. Foarte greu viața asta la munce, aici la noi. E mai bun laptele de aici, de... Mai bun laptele la munce ca la vale, la... Așa. La șes. Dar e foarte greu. E greu, că trebuie să îmbli pe atât ce... Gealurile, pe atât ce paraile... Foarte greu. A luat juncița de pe foc. Mai încolo, mai încolo, duce. Hai, acum să recoră cu gavanul,
cu lingura, cu gavanul, cum se spune. Cu gavanul pune cu lingura de lemn. La noi dimineața se servește cafeul, un par de jinarți care vrea și binevoiește la cioban. Că pe după aceea mâncăm. Aici avem și noi tot ce ne-a dat Dumnezeu. Bere, jinarți, cafei și suc. Suc. Nu vă lipsește absolut nimic. Nu ne lipsește nimic, cam deodată. Dacă e omul muncitor și vrea să muncească, bun înțeles. Doamne ajută-ne și nouă să mergem înainte, nu înapoi. Deja gata, jântițuca. Da. 10-15 minute. Uf, o foc un pic cam mare, așa-i? Un pic, da, nu, că o ieșe, o vede. O ieșe bine. Da, ia ce drobi. Nu știu ce arde, că nu se treze. Și arde. E cățelușă? Cățelușă. Zice că sunt mai bune cățelele, sunt mai devotate decât câinii. Da, sunt mai simțitoare la animale sălbatice, sunt foarte față de câini. Mai ales la urs, ele are simțul mai bun ca și câinii. Uh-huh. Și la lupaică, iar fac un pic mai urât, ele au simțul lor. Da, da. Foarte frumos. Sau numai 6, 7, 8 sau 2 luni. Da, 2 luni, da. Nu știu ce. Era să bucă de faină. Să fie sim. Pentru oi, să apere oile și... Hai și-o învăța mamă să... Și ea s-o învăța și nu se învăța să stai în sat. Este normal. Ei sunt aici născuți la oi, aici... Și aici ori crește, pe lângă oi. Da, aici știu să... Asta știu să fac, adică da. Ori știi că după ce urmări crește... Se dezvoltă aia la voi. Dragii mei prieteni, vreau să vă spun că am un respect deosebit pentru acești oameni, pentru acești oameni făcători de bine, care au grijă ca noi să mâncăm produse naturale, produse de bună calitate. De aceea vă rog și ar fi bine ca și dumneavoastră să cumpărați produse românești de la producătorii români și să nu mai cumpărăm produse de pe la alte țări, de pe în magazinele străinilor care de fapt au aici la noi magazine. Mi-aș dori să văd numai produse românești, dar sperăm cu timpul că se va întâmpla și asta. Dar deocamdată noi cumpărăm de la producătorii locali,
produsă de bună calitate. Nu uitați să vă abonați la canal YouTube Cornelie Maramureș și haideți să fim din ce în ce mai mulți, deoarece încerc să vă arăt ce mai frumos și mai plăcut după Maramureș și nu numai.